Hai să revenim la ale noastre. Cum ești? Foarte bine, Bianca. Sunt atât de bucuroasă de ceea ce am reușit să fac vis-a-vis de mine, adică să-mi schimb, cum îi zice, ăsta de masă, Programul? programul de masă, adică să învăț să mănânc corect, că asta e Mhm. important, foarte Ai important. învățat? Da, și să știi că băiatul meu, ți-am zis că am un băiat de 18 ani imediat, Da. era, Doamne, atât am admirat și atât îmi Vai, spunea că, mama, sunt atât de bucuros că am și eu cu cine să mănânc. vai, ce drăguț, ce drăguț. În sfârșit mănânci și tu ceea ce trebuie. Bravo, mă bucur. Nu că nu-l înțelegeam, dar pe de-o parte cred că mi-era și greu să mă împart. Și tu mănânci, ție să-ți fac ce mănânci tu și noi să mâncăm ce mâncăm prostii noi. Ei, acum Mhm. toți s-au dat după noul program de masă și le place la toți. Deci și la Bravo. cea mică, și la soțul. Deci, e perfect. Ai Da, învățat să-ți construiești farfuria? Știi da, acum de unde să pleci? Te-ai uitat pe da, PDF-urile alea pe care ți le-am trimis? da, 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 da. E ceva neclar de acolo? Nu, nu, este în Nu? regulă, ți-am spus, sunt tare bucuroasă că mai ales când mă uit, de exemplu, am fost la o conferință acum în iulie și mă uitam ce era pe acolo, zic, Doamne, câte prostii sunt aici! Exact! Bravo! Asta e! Exact! Câte Bravo! prostii sunt aici! Zic, hai să vedem ce găsesc bun și pentru mine! Mhm. Și dacă până acum aveam senzația că toate prostiile astea sunt lucruri sănătoase și vai de mine cât de bune sunt, era doar senzația aia de burtă plină. Simțeam că Dar nu pocnesc. sătul organismul. Da, Da, și își cerea în continuare prostii și da, dădeai în continuare prostii și efectiv te îngrășai pentru că el își cerea în continuare mâncare care avea nevoie de macronutrienți, tu îi dădeai ce credeai tu și uite, așa era într-un cerc vicios, da? Nu exact. uităm, tot timpul, construim farfuria, nu nimic, dacă ți-aduci aminte, îmi scrii Asta vreau să te întreb dacă pe parcursul, nu știu, eu cel puțin sunt foarte fericită că te-am pe tine ca și eu. Tu de fiecare mulțumesc din dată când suflet. îți deschideam videourile, mă motivai prin felul cum arăți Mulțumesc din suflet. și cum vorbești. Deci, cumva, când deschideam video și îmi spuneai, fu, ăsta trebuie să-l fac pe la capăt, deci nu există că nu-l fac. Că pot, că nu pot, trebuie să-l repet de 100 de ori până când nu-l fac, cum face Bianca. Mă bucur. Yeah! Cât ai slăbit? 9 kilograme. Wow! Bravo! 1 kilograme. Deci după ce mi-ai scris că am terminat programul, am mai slăbit 1 kilogram. Wow! Bravo! Zi-mi, în primul rând, ce ai reușit să obții prin programul Revive? Prin acest program am reușit, în primul rând, să învăț corect să mănânc și sănătos, care mi este extraordinar de important. Să am un program de sport, Ok. care eu nu îl aveam, îmi doream să-l am și probabil că din lipsa timpului și a lenii, nu l-am avut, dar cu ajutorul tău am reușit să-mi fac acest program și îți mulțumesc din tot sufletul. Eu îți mulțumesc. Și câte Uh, kg am dat jos? 9 kilograme. De care Yay! sunt foarte fericită și mândră. Se vede, deci toată lumea care mă cunoaște de dinainte și de după, after și before, îmi spune că, da, într-adevăr se vede foarte bine și mă simt foarte bine, mă simt energică, stima de sine mi-a crescut, mă bucur când trec pe lângă oglindă, mă bucur de mine, deci îmi place și Mă bucur, recomand tuturor. mă bucur și îți mulțumesc și eu dintr-o sufletul că te-ai ținut și că ai avut încredere în mine să mă alegi în călătoria asta. Că e un proces greuț, nu e ușor și e important să avem comunicarea de ambele părți. Că eu fără tine, dacă tu nu țineai, nu aveam rezultatele astea și viceversa, știi? Mhm. Zine puțin despre tine. Povestește-mi așa, mămică, cu ce te ocupi? Da, sunt mămică a doi copilași, unul de 18 ani și unul de 5 anișori. Am 40 de ani. Domeniul meu de activitate este în vânzări, deci este unul activ, solicitant, adică mai bine zis. Foarte mult, adică cel mai mult din timpul meu îl stau în șezut.
care nu este ok, deci nu m-a avantajat deloc nici pentru sănătatea mea, nici pentru greutate, nici pentru absolut nimic. Iar datorită programului tău am învățat să am un program și pentru viața mea din punct de vedere sport, Mhm. ceea ce Mă nu bucur. aveam. Ceea ce nu aveam. Ei, vezi că ai și exercițiile pentru scolioza aia. Da, nu le uit. Nu le uita, fă-le măcar o dată de 2 ori pe săptămână, da? Că Da. mai poți să corectezi un pic și cel puțin te ajută un pic cu postura și cu dureri, să nu intervină dureri acolo. Ok? Bun. Și postura, deci și din ceea ce privește postura corpului. Mhm. Să fiu atentă și la postura pe care o am. Mhm. Yay! Cum ai aflat de programul Revive? De acest program mi-am aflat, cred că de pe Facebook, o postare de-a ta, nu știu, a fost ceva de impuls. Am intrat pe Facebook la momentul respectiv, te-am văzut, am intrat, la impuls am reacționat, dar îmi doream acest lucru. Nu mă Mhm. așteptam atât de repede să fiu contactată de către tine, deci chiar nu mă așteptam. Am mai aplicat și la alte reclame, dar am fost căutată după ce am început noi, de exemplu. Adică cred că la vreo 3 săptămâni sau o lună și zic, Jesus Christ, deci nu e Mhm. posibil. Sau deloc. Ok. Am fost surprins plăcută că foarte repede ai reacționat. Da, de pe Facebook, deci din online am Mhm. avut Mă bine. urmăreai de ceva vreme sau ți-a apărut ceva și ai început să mă urmărești? Da, mi-a apărut ceva, nici nu te urmăream, nu te cunoșteam. Ok. Mi-a apărut ceva, te-am urmărit, m-am uitat la toate tutorialele pe care tu le pui, la ceea ce vorbești despre ceea ce se întâmplă, ceea ce vorbesc alții despre ceea ce se întâmplă în programul tău. Mhm. Și într-o dimineață, cred că era, dacă bine mi-aduc aminte, zic gata. Am văzut din nou reclama, zic acum e momentul. Super. Mă bucur că ți-a apărut și mă bucur că am lucrat, că ești un Da, om să știi că super fain. mulțumesc și lui Dumnezeu în fiecare zi. Doamne, și bine că mi-a apărut Bianca în viață. Ești o drăguță. Ce? Asta e adevărul. Mulțumesc din suflet. Că Ce drag. provocări în momentul când am început programul sau când te-ai înscris sau pur și simplu când mi-ai înscris, ce provocări sperai să depășești? Ce nu funcționa acolo? Ce-ți doreai tu să se întâmple? Păi, de exemplu, eu, înainte să începem noi, eu încercam să nu mănânc, de exemplu, să fac foamea mai pe românește, în Uh-huh. ideea în care eu am crezut că așa voi slăbi. Uh-huh. Dar eu, din contră, mă îngrășam și nu înțelegeam de ce. De ce Uh-huh. mă îngraș dacă eu fac foamea? Deci nu mănânc și eu mă îngraș. După aceea am Uh-huh. învățat de la tine că, de fapt, făceam un lucru extraordinar de rău și că nu asta este important. Important este să mănânc corect, subcaloric, astfel încât și, bineînțeles, sportul, ca să am rezultatele pe care mi le doresc. Uh-huh. Provocarea mea, să știi că a fost nu mâncarea, a fost sportul, cred că. Deși am crezut că, aoleu, o să-mi placă, o să fiu, adică îmi doresc asta, când am început să primesc exercițiile la tine, zic, aoleu, nu știu dacă le pot face. Și acum cum ești la final? Acum sunt foarte bine. De câte ori îmi trimiteai, eu mai ales în ultimele săptămâni, îmi trimiteai exercițiile. Păi asta e pană, asta e floare la ureche, asta e nu știu cum. Bun, mi se părea oricum că tu le faci mult mai ușor decât le fac eu și că eu obosesc față de cum te aud pe tine în acele videouri. Dar oricum sunt uh, mult mai strong. Intra Uh-huh. și băiatul peste mine, mă rog, se întâmpla când mai intra, când făceam eu exerciție și zicea, wow, mama, bravo, wow, mama, bravo. Da, bravo, bravo, Romina, exact. Bravo. Din ce parte a programului ai extras cea mai mare valoare? Ce ți-a plăcut cel mai mult? Păi n-aș putea zice că ceva nu mi-a plăcut. Ok. Deci mi-a plăcut absolut tot. Faptul că începând cu fiecare zi a săptămânii, îmi scriai. Uh-huh. Îmi lăsai un mesaj, nu știu, orice mesaj era. Asta a fost extraordinar de fain pentru mine. Exercițiile care mi le dădeai. Faptul că îmi reaminteai, nu cumva să uiți. Deci tot ce mi-ai spus acolo cumva a fost cuvânt de lege. Ok. Așa l-am Yeah! luat ca un cuvânt de lege și nu puteam. Dacă am sărit o zi din exercițiu, care îmi spuneam că astăzi fac exercițiu, și nu puteam, Doamne, mă simțeam atât de cu remușcări.
Vinovat, Ok. nu mi le-am făcut, că nu puteam. Deci, efectiv, nu mai rezistam să mai stau să fac exercițiu, nici psihic, dar nici fizic. Deși Mhm, știam că de fiecare dată, după ce fac exercițiile, am un alt vibe. Dar mhm, erau momente în care nu puteam. mhm, Legat de mese, nu știu, totul mi s-a părut foarte ușor de făcut, foarte ușor de... Prima dată m-am speriat, recunosc, că o să fie foarte scump, apropo de chestia asta. Zic, o să fie foarte scumpă alimentația. mhm, E mai sănătos, o să fie mai scump, dar nu, mhm, din contră, este mai ieftin decât aș mânca toate tâmpenile care sunt mhm, hipermarketuri. mhm. Da, e supraestimată treaba asta, că dacă să mănânci sănătos costă. Nu Da. costă, dacă știi cum să-ți alegi alimentele, tot acolo ieși. Adică nu e vreo mare diferență. Păi e E mai dif- ieftin. Eu așa am ajuns la concluzia că e mai ieftin decât aș cumpăra, nu știu, ce anume, prostii anume, ca să le... și mai e o fază, atâta timp cât tu ai un plan alimentar foarte bine pus la punct, tu știi ce alimente trebuie să-ți cumperi, tu știi ce trebuie să consumi în fiecare zi la fiecare masă. Și atunci nu-ți mai cumperi alimente pe care le arunci ulterior că nu le-ai consumat. Că avem obiceiul să cumpărăm Tona, cantitate, să fie acolo și ajungi să nu le consumi și să le arunci. Și atunci, da, exact. contează. Asta așa Mhm. este. Da, Bun. așa este. De ce ar trebui cineva să înceapă programul Revive conform experienței tale? De ce ar trebui cineva să înceapă acest program? În primul rând, pentru energia care o primește zi de zi, cum am menționat adineauri, începând de la mesajele din fiecare dimineață. Deci, energia pentru creșterea stimei de sine, pentru mișcarea care chiar avem nevoie. Deci, chiar dacă am zice că face, că am mai auzit și astăzi, m-am întâlnit cu o prietenă la care îmi zicea că eu fac sport toată ziua. Nu este așa, și eu mai fac, că și eu merg, sau car fetița în brațe, sau așa mai departe. Nu este același lucru. Este o gândire greșită. Și pentru alimentația corectă. Mhm. Bun. Ce te-a motivat inițial să te înscrii în program? Ce m-a motivat pe mine? Faptul că trebuie neapărat să slăbesc. Ok. Neapărat trebuie să slăbesc și mai ales că eu am început programul în aprilie, undeva la finele lunii. Zic, vine vara, iară sunt plinuță. Ok. Iarăși am burtica care mi-e jenă să o expun la soare, iarăși nu-mi convine să-mi iau nu știu ce costume de baie, trebuie să-mi iau din cele întregi care mie nu-mi plac. Mhm. Și faptul că am văzut acea reclamă atunci a fost chiar binevenită la momentul chiar Și potrivit. acum, și acum vara asta ai fost cu costum din două piese? Da? Numai. Yay! Ele întregi spuse Naftalină. în spate. În spate Da. și trebuie să le dau, că nu le țin. Nu, așa te N-am vreau. pentru ce să le Exact. țin. Nu ne mai întoarcem deloc acolo. Acum știi ce ai de făcut, știi ce ai de mâncat, știi ce antrenamente să faci, ești pe drumul cel bun. Nu te mai întorci acolo. Nu, Never ever. nu. Așa. Bun. Sunt aspecte ale programului pe care le-ai schimba? La momentul ăsta nu. Mhm. La momentul ăsta nu, pentru că am un program ok. Adică am Mhm. un program de somn pe care eu nu-l aveam, un program de somn normal. Deci eu mă culcam la Mhm. ore foarte târzii, iar acum cumva știam teoria, dar practica nu o Mhm. foloseam. Deci nu puneam în practică. Deci un program de somn, un Mhm. program de mese și sport. Yay! Deci nu am Perfect. schimbat nimic la momentul ăsta. Vreau doar să-mi întrețin ceea ce am învățat de la tine și ceea ce văd că, într-adevăr, mi-a adus valoare. Mhm. Și să aplici așa întregii familii. Ok? Da, asta facem. Deci acum am Bravo. lupt cu soțul. La noi avem o problemă cu dulcele, la el. Așa că mă lupt cu el să reducem. Nu mai cumpăra, să nu mai fie în casă. Păi nici nu cumpăr, dar cumpără el. Că ți-e foarte... Își cumpără, Da. Ușor, ușor. Hai să luăm cu pași mici. Ușor o să ajungă și el să tragă după voi. Deci e foarte bine. Da? Da. Romina, eu îți mulțumesc din suflet pentru toate cuvintele frumoase. Mi-a făcut o reală plăcere să lucrez cu tine.
Și sper să ne vedem o dată și live, așa, să stăm la o cafea să povestim mai mult. Și ce să zic, îți doresc să-ți găsești jobul la care ți-l dorești, pe care îl meriți și care este pentru tine. O să-l găsești. Da? Nu Mulțumesc te mult. lăsa. Și apreciază corpul. Uite-te tot timpul, mulțumește-ți corpului tău pentru ceea ce e și cât de bine va arăta în continuare. Da? Da. Îți mulțumesc și eu, Bianca, pentru că mi-ai ieșit în cale. Hai și tu vorbește cu Bianca.